Bună ziua tuturor, bine ați venit! Eu sunt Meme și astăzi ne vom ocupa de energia în curs. Vă rog să țineți cont de faptul că suntem mulți, unici și originali, parte dintr-un câmp colectiv și citirea s-ar putea să nu rezoneze cu toată lumea. Cum vă îndemn de fiecare dată, vă rog să luați ce vă servește, ce vă ajută și ce nu, să lăsați deoparte. Voi face tot așa, două grupuri, să vedem cu care dintre ele rezonați. Vă mulțumesc ca de fiecare dată că sunteți aici cu mine, fără niciun fel de așteptare. Sper doar ca puținul pe care l-am acumulat și eu din experiența mea de până acum să vă fie de folos și să vă ajute. Puțin la nivel de cunoaștere mă refer și de, nu știu, înțelepciune, vorbă bună. Septembrie va fi o lună foarte aglomerată pentru mine. Sper să reușesc să postez ca și până acum în fiecare zi. În tot cazul nu vă abandonez. Voi fi aici din aproape în aproape, atât cât îmi va permite și mie timpul. Bun. Nu trișăm. Vom avea primul grup, cartea verde, și grupul 2, cartea albă. Să vedem cu care dintre acestea două veți rezona. Încep cu cel verde. Asul de monedă, împăratul, steaua, frumos, frumos. O, justiția, dama de cupă și cinciul de bâtă. Să arătați lumii, să lăsați la suprafață ceea ce trebuie să fie văzut. Să vă dezlănțuiți puterea interioară. Să aveți mai multă grijă de voi, de vindecarea voastră, de aprecierea voastră. Să văd cum intră în cadru, niciodată nu le poziționez bine. Am eu piticii mei pe creier, dar contează mesajul mai mult decât să arate bine. Să vă umpleți cu cupa, da? Cupa de iubire cu bucurie sacră, nu superficială. Victorie și orizont îndepărtat. Pot să încep cu sfârșitul. În viitorul vostru îndepărtat, da, veți fi victorioși. Conflictul pe care îl aveți acum, la nivel de spirit, la nivel de suflet, ăsta este un conflict al sufletului. Este ca și când inima vrea, inima cere și mintea spune nu și nu, ceva de genul acesta. Ce vreți voi cu adevărat este bine ascuns în interior și nu aveți forță sau curaj să spuneți tare, să grăiți, să aduceți în lumină. Bun, să vedem cum se întâmplă toate lucrurile acestea.
În primul rând, dragilor, aveți aici, nu știu cum să le așez, ori aici, da. Treabă complicată și asta cu filmatul, trebuie să ai și o intuiție, să fii și bun la editare, un om bun la toate, ce să mai... Să știți că și gătesc și fac curat, am și eu familie, mă ocup de toate așa. Hai să mă ocup de sufletul vostru astăzi, dacă tot l-ați lăsat aici pe mâna mea. Să vedem. Bun, dragilor, cei care au rezonat cu acest grup, sunteți formidabili, în primul rând. Formidabili voi ca oameni. S-ar putea să nu știți asta încă. Vă arată drumul că în viața voastră vor intra niște oameni care, sub o formă sau alta, vă vor pune față în față cu dorințele voastre prin diverse evenimente. Ce înseamnă acest lucru? Nu știu, veți întâmpina situații, veți întâmpina oameni care vor fi prezenți în viața voastră și prin interacțiunea cu ei, concluzia, da, acțiunilor dintre voi doi sau voi, că sunteți mai mulți, veți ieși învingători. Indiferent că va fi ceva care vă va stârni reacția, indiferent că va fi ceva care vă va stârni sufletul, da, mai bun sau mai puțin bun, voi veți ieși învingători. Sunteți pe o pantă ascendentă a sufletului, sunteți într-un punct în care v-ați aliniat cumva la energia universală a stabilității, a autocontrolului. Găsesc aici o putere formidabilă de a lăsa în spate trecutul. Vi se prezintă o ofertă. Intră în viața voastră ceva stabil. Intră în viața voastră un nou drum. O pagină nouă, da, în cartea vieții voastre. Ați dat o pagină. Și aici capitolul e nescris. Voi veți lua pixul și voi veți scrie. Cu foarte mult autocontrol, cu foarte multe lecții învățate, cu foarte multă înțelepciune, cu foarte multă vindecare sau posibilitate de vindecare. Veți traversa cu siguranță o perioadă în care va trebui să fiți și să stați față în față cu emoțiile voastre. Avem aici un puternic arhetip de gemeni, având în vedere că Marte traversează acum zodia gemenilor. Este un moment important. După cum am spus, inima cere, mintea nu și nu, sau cum era. Să vă aliniați mintea cu sufletul. Să aveți grijă la acțiunile pe care le luați, asta înseamnă Marte, pentru că gemenii sunt o energie mutabilă, ușor schimbătoare, dar în egală măsură gemenii sunt și pe axa cunoașterii, gemeni săgetător, acea energie care tot timpul caută să se autodepășească, care își face tot timpul temele de acasă și care caută echilibrul în viață. Acest Marte în Gemeni vă poate ajuta pe voi prin energia marțiană, da? Pentru că avem arhetipul Scorpionului aici și al Berbecului, să ajungeți într-un loc formidabil de cunoaștere, într-un loc din care să ieșiți nu bine, ci mai înțelepți și mai vindecați. Mai avem foarte multe semne aici pentru voi. Stați o secundă să le identific cu acuratețe de 90%. Se lasă acolo loc și de interpretare. Avem leu, avem scorpion, îl mai avem o dată, avem vărsător, avem balanță, avem berbec și avem oricare dintre semnele de pământ, taur, fecioară, capricorn. Bun, ca să nu vă amețesc, este o perioadă în care vă veți simți bine, bine din interiorul vostru, bine din sufletul vostru. Lucrurile se vor așeza ușor, conflictele se vor înlătura. De ce? Pentru că așa v-ați dorit. Undeva cândva ați pus cu voce tare, poate, sau v-ați setat intenția, sau v-ați hotărât voi, uite așa, pur și simplu, că lucrurile de acum înainte trebuie să funcționeze bine către
pentru voi, să vină lucruri bune către voi. Aici sunteți voi care primiți o nouă oportunitate, vi se deschide o nouă ușă. Voi cu autocontrol, față în față cu vindecarea voastră, învingători, cu balanța înclinată, da? Cu echilibru și cu armonie. Balanța care privește către inima voastră și inima voastră care stă cu spatele la conflict. Este o perioadă în care să metamorfozați, da? Să ieșiți așa cumva din nisip, știți, să fiți ca un strus care scoate capul din nisip, să fiți ca o scânteie, ca o cum bubuie artificiile, știți, să străluciți. Da? O perioadă extraordinar de bună și de benefică. Voiam să menționez, pentru că nu am apucat în perioada respectivă, am avut evenimentul de lună nouă în Fecioară și pe lângă faptul că a fost un eveniment plin de încărcătură, ce este cel mai important din tot acest aspect astral, foarte, foarte important, aș putea să spun, este faptul că aceeași energie a mai avut loc în anul 1989 și în anul 2007. Gândiți-vă ce s-a întâmplat în 1989 și unde erați și în 2007 și unde erați. Ce începeți voi acum durează cel puțin încă 11 ani de acum încolo. Nu o luați ad literam, în sensul că dacă, Doamne ferește, nu știu, traversați vreo provocare, o cărați așa prin univers 11 ani de acum încolo, ci să vă folosiți de această energie pentru că este una sustenabilă. Bun. Haideți să clarific un pic pe aici cărțile, să vedem despre ce este vorba. Este vorba despre a vă deslănțui energia, forța vitală din voi, inima. Lăsați inima să cânte. Să știți, dragilor, că pentru noi omul, inima este șefa. Fără creier, ați văzut, conectați la aparate trăim. Fără, nu știu, pe dializă putem, nu ne conectăm la energie de asta joasă. Măi, dar fără inimă nu putem trăi. Inima e șefa. Inima e șefa. Da? Ascultați-vă inima întotdeauna. Uite că a venit și 6 de monedă. Da, intrați într-o perioadă de stabilitate, de echilibru, de înțelegere cu cei din jurul vostru. Familia vă este aproape, copiii vă sunt aproape. Mai văd aici că o influență feminină, poate cineva matern, poate cineva cu o energie feminină foarte puternică vă este alături și vă ghidează pas cu pas în ceea ce aveți de făcut. Au ieșit 2 cărți. După cum vă spuneam, Marte în Gemeni. Da? Aceasta este cartea Moartea, transformare profundă de viață, dragilor. Da? Deci un nou ciclu, așa cum am vorbit mai devreme, 11 ani. Scorpionul este guvernat de Pluto, dar și de Marte. Iar acesta este arhetipul Gemenilor, da, guvernat de Mercur și am spus Marte în Gemeni. Trebuie să vă folosiți de tranzitul acesta, să luați toate acțiunile pe care vi le doriți, tot ce gândiți voi, dar care servește binelui cel mai înalt, care nu afectează liberul arbitru al celuilalt, tot ceea ce ține de voi, nu de alții, să luați în considerare și să puneți pe o hârtie sau să treceți la acțiune. Vedeți că aici se pune foarte mult amprenta pe mintea voastră. În acest set, Cartea Moarte are în mână o spadă, adică curățenie în minte, transformăm tipare vechi, ne eliberăm de tipare vechi, ne eliberăm de energie joasă, ne umplem cupa cu ceea ce vrem noi pentru sufletul vostru. Spune aici să vă apreciați, să vă vindecați, să vă înțelegeți valoarea, să vă concentrați pe voi înșivă, pentru că asta este victoria. Din punctul în care sunteți voi acum, dacă lăsați să iasă la suprafață intențiile cele mai pure ale sufletului vostru, viitorul, ca în reclamă, sună bine. Dar nu că sună bine, dragilor, viitorul e nescris. Viitorul pe care voi îl veți emite de aici energetic va fi unul fabulos. Ce mai avem aici? S-a întors asta.
Cavalerul de cupă, viitorul poate veni cu dragoste, poate veni cu împlinire. Aveți grijă, da, pentru că văd aici o pisică. Eu iubesc absolut toate animalele, însă sunt foarte apropiată mai mult ca energie de câini. Câinii sunt necondiționat aici. Câinele este singurul animal care nu fuge niciodată de lângă omul cu care a creat o conexiune. Pisicuțele, da, desigur, au un rol foarte important în viața omului, însă au un arhetip mai loial lor, nu celor din jur. Nu căutăm într-adevăr loialitate și noi trebuie să iubim necondiționat, dar asta vă spun, iubiți necondiționat, nu doar ceea ce vă convine. Iubiți necondiționat, împrăștiați în jurul vostru iubire și toată iubirea asta, vedeți, când voi o dați, vine către voi. Pe de altă parte, viața voastră romantică se schimbă total, da, aici avem un ax, un semicerc la 180 de grade, se schimbă fabulos de mult pentru că voi ați depus aici efort. Mi-a căzut din pachet nebunul, cifra 0. Începutul și nimicul. Pentru voi aici se naște o nouă idilă, dragilor. Când și cum va ține fix de voi când veți face pasul acesta către conștientizare, către a înțelege că dacă sunteți într-o relație care nu funcționează, decizia v-a aparținut când ați intrat în acea relație. Dacă sunteți în separare și încă vă gândiți la cineva, decizia vă aparține că vă gândiți la cineva. Dacă sunteți singuri, decizia din nou vă aparține. În toate aceste 3 scenarii, doar voi aveți controlul să mergeți mai departe către desnodământ favorabil și către ceva ce vă doriți voi fix așa. Și uite că s-a întors aici cartea Lumea. Dragilor, pentru voi se închide nu un ciclu karmic, o etapă puternică, da, din cele 12, 12, 12, sunteți într-un punct în care vă puteți exercita fără niciun fel de virus, de alterare din univers, din lumea în care trăim, codul liberul arbitru. Cartea Lumea, cu nebunul aici, cu cartea Moartea și cu magicianul, luați un pic la cunoștință câte arcane majore aveți aici. Nu vorbim de mambo-jumbo, da? Nu vorbim, nu ne amăgim. Nu știți cum sunt titlurile astea pe YouTube. Eu când le pun sincer, eu le pun când le văd aici, nu ca să dați click pe ele, pentru că oricum voi dați click că vă place sau nu, că vreți sau nu. E tot una ce scriu un titlu ăla acolo, ba mai mult, dacă scriu vreo porcărie, mai dezamăgiți sunteți. Bun, concluzia. Vă spun din suflet. Uitați-vă aici la mine, nu vă pot arăta ochii pentru că am cearcăne foarte mari. Poate vine ziua în care să fiu mai aranjat, așa, momentan n-am timp să mă aranjez și să arăt lumii părul meu cel necoafat. Vine momentul în care voi să străluciți. Dar momentul ăsta, ca să vină, trebuie să-l puneți voi, da? Să spuneți voi, acum, gata, viața mea devine minunată. Cred în magie, cred în puterea mea de a manifesta, cred că sunt una cu divinitatea, cu conștiința supremă. Cred că sunt una cu divinitatea și cu conștiința supremă. Cred că am forță, cred că sunt propriul stăpân al destinului meu. Așa. Pentru că nu contează cum am ajuns aici, important este că am depășit toate conflictele astea, toate conflictele pe care nu le-am văzut. Vedeți că oamenii ăștia aici sunt legați la ochi. Asta înseamnă conștiință adormită, înseamnă lucruri pe care noi nu le știm, înseamnă programare neurologică, să jucăm în piesa asta de teatru numită viață, după cum ni s-a spus, după cum am fost învățați în copilărie, și înțelepciunea de a ne trezi la adevărata putere și de a ne exercita noi drumul, da? Puterea de a ne elibera de energia asta de cobră, de șarpe, prin cartea Moartea. Scorpionul reprezintă și arhetipul șarpelui și avem aici șarpele care spune, da, tot scorpionul, scoateți la suprafață ceea ce trebuie văzut.
Avem aici o scoică și o steluță de mare, adică lucrurile merg ușor. Avem inițiala Z, M, W și J. Sunt inițiale cu care rezonați și eu vă spun așa, ziua de miercuri, de marți, miercuri și joi vă este benefică. Zilele marți, miercuri și joi vă sunt foarte benefice. Foarte, foarte benefice. Nu contează cum veți ajunge aici. Nu vă mai gândiți la viitor, pentru că vine el când este momentul să vină. Gândiți-vă la prezent și la toate lucrurile acestea bune care vin către voi, pentru că vine și iubire, și armonie, și stabilitate. Vă mulțumesc! Sper din suflet să intrați în energia asta și să credeți când vă spun că ce am văzut aici este din suflet pentru voi, ca să vă schimbați viața și să fiți bine, dragi suflete. Vă îmbrățișez cu drag, până pe data viitoare, să fiți bine. Pa, pa! Trec la următorul grup. Pentru cei care ați ales Cartea Albă și care m-ați auzit poate cântând, haideți să vedem ce aduce energia în curs. Să știți că energia este foarte fluctuantă acum, foarte intensă și se schimbă cu atâta rapiditate de n-aveți idee. Bun, avem 6 de bâtă, faetonul, 6-7, interesant, 2 de spadă, 9 de spadă, 7 de cupă și 8 de cupă. Gânduri, pozitiv, să respirați atunci când sunteți încordați, ceasul, în flux cu energia banilor și să aveți încredere că totul va fi bine. Bun. Că tot am văzut aici Fecioara, voiam să vă spun, pentru că nu am avut timp la momentul respectiv. A fost recent luna nouă în Fecioară și ce este de reținut și cel mai important, care este de fapt cel mai important aspect din acest tranzit, este faptul că același tip de energie a mai avut loc în anul 1989, dar și în anul 2007. Bun. Pentru voi este important, dacă puteți să vă aduceți aminte, ce s-a întâmplat în anul 1989 și unde erați, ce făceați și ce începeați atunci, ce se întâmpla în viața voastră, și în 2007, de asemenea, veți începe o perioadă prin care vă puteți exercita liberul arbitru, care este stabilă, care este sustenabilă, da? Ceva care va dura și vă va susține. Atenție mare la gânduri. Voi sunteți aici cumva la o finalitate, știți că nu mai aveți timp de pierdut, știți că vreți să treceți la acțiune, știți că vreți să fiți pozitivi, știți că vreți să vă echilibrați în ceea ce ține de bani sau banii, știți că sunt o energie, practic o energie care este cuprinsă în energia supremă, energie supremă care înseamnă iubire. Noi când vrem bani căutăm tot iubire, de fapt.
Bun, știți că la un moment dat veți fi bine, dar nu știți cum să ajungeți acolo. În primul rând, trebuie să respirați, să vă opriți un pic din tot ce aveți de făcut, din orice necaz, să vă ștergeți lacrimile, orice indecizie, ia uitați, indecizie, și să vă aliniați puțin cu momentul prezent în care sunteți, să vă gândiți așa un pic prin câte ați trecut și câte obstacole ați depășit și cum le-ați depășit. Că parcă așa, totuși, le-ați depășit. Ați reușit. V-ați gândit vreodată că ați reușit? Ați reușit. Că sunteți astăzi aici și vă uitați la mine. Nu? Vă văd pe voi, dragilor, ca și grup, cu o energie foarte confuză, tot timpul îngândurați, tot timpul cei care se gândesc și poate se răzgândesc, cei care rămân foarte mult prinși în trecut. De asemenea, vă rog să țineți cont de faptul că Marte, planeta acțiunii, intră în Gemeni. Când filmez eu, probabil că a intrat când voi posta, ceea ce înseamnă că ne susține în gânduri, în gândurile noastre. Uite, mă mănâncă palma stângă, știți cum se spune că luați bani. Să dea Domnul, scrieți mai jos care ați luat bani. Niște bani clar veți primi aici. Bun, deci Marte vă susține gândurile. Vă îndeamnă să luați acțiune. Dacă aveți vreo idee, să o puneți în practică prin energia Fecioarei. Să nu vă mai gândiți atât ca Scorpionul, să dați problema cu capul de pereți, că rămâneți cu gândurile. Să vă hotărâți. 7 de cupă. 7 de cupă are așa opțiuni. Ideea este să vedeți ce lăsați în urmă, să învățați din energia trecutului ce anume a funcționat pentru voi și ce nu a funcționat pentru voi. Am spus și celuilalt grup că eu sunt o persoană care este foarte compatibilă cu energia canină. Am și o cățelușă, îmi plac toate animalele, însă consider că arhetipul canin este cel care, într-adevăr, din regnul animal ne transmite și ne învață iubirea necondiționată, fiind singurul animal care niciodată nu rupe legătura cu omul său, omul care a creat o conexiune și nu fuge niciodată la un pericol de lângă el. Bun, asta înseamnă că voi aici, da, cu sufletul vostru, trebuie să înțelegeți ce v-a fost loial, ce v-a fost real, cu ce ați rămas voi până acum din experiența voastră, pentru că ați trecut prin foarte multe și ați găsit tot timpul calea să o faceți. Oricât de mult ați oscilat, oricât de mult ați balansat, pe unii dintre voi vă văd că regretați trecutul. Nu-l regretați, pentru că nu poate fi schimbat decât dacă ne uităm către copilul interior din noi, care nu este altul decât maturul, adică adultul imatur în decizii emoționale. Cum rezolvați toată această problemă? Pentru că sunteți cumva presați cu ușa să luați niște decizii, să mergeți mai departe, să avansați, poate în privința banilor, poate în privința serviciului aici. Faceți niște calcule. Hai să și clarific, să vedem ce e pe aici. Doiul de spadă. Cavalerul de cupă. Ca și la celălalt grup, ați oscilat foarte mult în iubire, dar să știți că toată oscilația asta a voastră și toate dubiile astea și toată, cum să zic, acțiunea de a gândi mai mult decât este cazul, nu face decât să vă încurce. Da, există într-adevăr șansa ca voi să fi atras alături de voi oameni care și-au văzut mai mult propriul interes, însă de data aceasta, pentru că avem un semicerc, tot succesul care este deja pus în mișcare se schimbă la 180 de grade și vine către voi. 7 de monedă. Să știți că voi ați trecut prin foarte multe încercări și probabil relații și interacțiuni umane cu oamenii, pentru că avem 777, o cifră spirituală, pentru a învăța ceva, pentru a evolua ceva spiritual din povestea asta. M-a întrebat cineva recent într-un comentariu, adică să mă bucur pentru că am suferit? Nu.
Nu să ne bucurăm pentru că am suferit, ci din contră, să ne bucurăm pentru că am reușit să trecem peste suferință sau pentru că putem să trecem peste suferință. De unde știu că putem? Păi dacă suntem sănătoși și avem capul, mâinile, picioarele, inima, creierul, toate la locul lor, ce ne împiedică? Doar mintea noastră. Din nou 7, 7, 7, 7, 7. Dragilor, vedeți că voi sunteți cu o energie din asta foarte spirituală activată. Voi sunteți un grup care ați fost puși așa pe jar de foarte multe încercări, tocmai din nevoia de a vă găsi singuri forța. Este ca și când universul, divinitatea v-a împins întotdeauna, v-a pus pe marginea prăpastiei, pentru ca voi să descoperiți în voi forța de a trece mai departe peste toate astea. Ați trecut practic prin toate energiile lui 7 aici, care înseamnă că le-ați cam bifat, adică este momentul să trecem mai departe către 8, către progres. Și uite că apare și steaua, către vindecare, către a ne întoarce percepția de la of, ce viață necăjită am avut, la uite că se poate. Da? Pentru voi există aici ce în gândul vostru, ca și la ceilalți, cartea moartea, transformarea. Și moartea în acest set are în mână o sabie, da? O spadă, adică claritate mentală. Inițiala 1, inițiala Doamne, cifra 1, pentru că puteți, 1 masculin, să găsiți forța din voi, să faceți lucrurile să fie frumoase și armonioase. Aveți posibilitatea să visați cu ochii deschiși și să vă bucurați ca un copil mic de visele voastre, pentru că se îndeplinesc. Aveți leul, inima voastră și mintea voastră trebuie să se alinieze. Voi clar sunteți cei cu lecții spirituale profunde aici. Mâța în gardă, v-am spus că ați avut parte de oameni care și-au căutat propriul interes de fapt. Veți primi mesaje de iubire, uite, primiți mesaje de iubire, vești că vine către voi altceva, o nouă etapă acum, inițiala V, N, K, N de 2 ori, D. Vineri și duminică vă merge bine și dacă până acum ați fost necăjiți, cenușăreasa, când mai puțin vă așteptați, apare prințul. Prințul ca și metaforă, da? Că poate fi o femeie sau un bărbat. Dragilor, cam atât pentru voi. Simt nevoia să mai trag o carte. Uite că am tras-o, sunteți epici, deci puteți. Toată viața voastră de până acum v-a adus în punctul ăsta în care să vă recăpătați încrederea în voi sau să realizați că de fapt sunteți o forță a propriului destin. Stăpânul propriului destin. Nu uitați, codul 11, liber arbitru, vă aparține. Vă mulțumesc ca de fiecare dată, să fiți bine până data viitoare, sănătoși și să realizați toate cele menționate aici, pentru că aveți de ce. Aveți și pentru ce trăi și de ce râde și pentru ce vă bucura. Vă îmbrățișez tare, pa, pa!